Vă mulțumesc, domnule președinte Dragnea, domnule președinte Oprișan, doamnelor și domnilor, stimați invitați, dragi prieteni, bine v-am regăsit. Trebuie să vă spun că sunt destul de emoționat. În primele luni ale acestui an, sigur, am participat împreună cu domnul președinte Dragnea, cu doamna vicepremier Șaiteh, la evenimentele organizate de Asociația Municipiilor, de Asociația Orașelor, de Asociația Comunelor din România. Evenimentul dumneavoastră de astăzi este foarte important, pentru că vine în linia dialogului pe care Guvernul și-l dorește cu autoritățile locale. Astăzi îmi revăd prietenii din administrația locală. Este, așa cum spuneam, un sentiment special pentru că am lucrat mulți ani în administrație, fie ca viceprimar sau ca președinte de Consiliul Județean. N-am cum să uit că în urmă cu câteva luni eram alături de unii dintre dumneavoastră și făceam planuri ce să cerem guvernului. Țin minte că eram împreună cu Marian Oprișan sau cu Ionel Arsene sau cu Gabi Zetea sau cu Radu Moldovan, ca să-i numesc numai pe câțiva dintre colegii mei din PSD, și făceam planuri pentru a dezvolta comunitățile noastre. Astăzi, din poziția de premier, îi ascult și pe președinții, bineînțeles, PNL și UDMR. Am plecat din Timișoara ca să fiu premier, pornind de la promisiunea clară că nu voi uita de unde am plecat, nu voi uita de problemele cu care mă confruntam împreună cu dumneavoastră. Trebuie să continuăm lucrurile bune pe care le-am început când am preluat guvernarea. Datele, așa cum amintea și domnul președinte Oprișan, pe primul trimestru ne arată că mergem într-o direcție corectă. O spune și Institutul Național de Statistică, o spun și partenerii noștri internaționali. Avem cea mai mare creștere din Uniunea Europeană pe primul trimestru, 5,7. Producția industrială a crescut cu 7% și avem peste 100.000 de noi locuri de muncă în plus în economie. România traversează acum o perioadă pozitivă din punct de vedere economic. Acest lucru trebuie să se simtă și în veniturile celor care muncesc în fiecare zi, precum și în stabilitatea mediului de afaceri. Dar pentru asta trebuie să ne unim și să ne punem toată experiența pe care o avem în slujba românilor. S-a vorbit aici și guvernul își va oferi tot concursul, bineînțeles, de întâlnirile pe care trebuie să le avem, întâlnirile și cu celelalte asociații a municipiilor, orașelor, comunelor, cu dumneavoastră, astfel încât și noi să participăm, să vedem în mod direct cum putem rezolva parte din, sau toate problemele pe care dumneavoastră le ridicați. Să vedem care sunt soluțiile pentru a pune în aplicare proiectele de care au nevoie județele țării noastre. Fie că vorbim de proiecte în infrastructură, în energie, dar și pentru stimularea investițiilor, pentru crearea de noi locuri de muncă. Eu cred că putem face asta pentru că există foarte multă voință și energie din partea dumneavoastră. Există un lucru de care s-a vorbit mai devreme, care ne-ar putea duce mai aproape de ce ne propunem. Și anume proiectul de descentralizare pe care Liviu Dragnea a lucrat în urmă cu câțiva ani, dar care la un moment dat a fost respins de către Curtea Constituțională. Au trecut câțiva ani de atunci, ani în care nu s-a mai întâmplat
Absolut nimic. Suntem aici, în fața dumneavoastră, ca să vă spunem că nu avem de gând să lăsăm lucrurile așa. Soluțiile nu trebuie îngropate alături de alte probleme. Descentralizarea este un proiect care poate și trebuie să funcționeze. Acesta este motivul pentru care noi am adoptat în guvern, în urmă cu o lună, și am făcut un pas important, strategia generală de descentralizare. Eu cred și noi credem că lucrurile vor funcționa mai bine dacă vom aduce mai aproape de cetățean anumite instituții. Și dacă vom transfera competențe care acum sunt administrate de la centru, păstrând doar aici, doar mecanismele de inspecție și control. În plus, aceasta ar fi o soluție pentru a salva și o bună parte din facilitățile care acum sunt în paragină și care, acolo unde este cazul, ar putea fi transferate către autoritățile locale. Și sunt exemple care îmi vin rapid în minte, fie că vorbim de tabelele școlare sau de bazele sportive. De altfel, mă bucur că împreună cu colegii din guvern am reușit să rezolvăm o problemă care a generat, la rândul ei, mari probleme de-a lungul timpului și care ține de modul în care autoritățile locale au finanțat activitățile sportive. Știți foarte bine că am avut o lege ambiguă care a dus la multe procese penale și probleme cu cei de la Curtea de Conturi. Lucrurile au fost corectate în ultima ședință de guvern, unde am modificat legea educației fizice și a sportului, astfel încât autoritățile locale să poată finanța transparent activitățile sportive. Cred că de acum încolo totul este clar și vom avea și rezultate mai bune în acest domeniu. Doamnelor și domnilor, aveți deja măcar un an, unii dintre dumneavoastră, de experiență ca președinți de Consilii Județene. Unii dintre dumneavoastră, așa cum spuneam, sunteți la primul mandat, dar avem mulți colegi care au o vechime îndelugată în administrația locală. Apropo de lucrul ăsta, domnule Prișan, mai e cineva în sală cu o experiență mai mare decât dumneavoastră în această funcție? Cred că nu. Și nu l-am întrebat întâmplător pe domnul Prișan de acest lucru, pentru că dânsul, alături de Liviu Dragnea și de alți colegi din sală, au participat în 2008 la modificarea legii alegerilor președinți, legii prin care erau aleși președinții de Consilii Județene. De anul trecut, alegerea se face din nou, după mulți ani, de către consilierii județeni. Nu vreau să deschid azi o cutie a Pandorei, dar nu pot să nu mă întreb dacă merită să păstrăm acest sistem sau oare e mai bine să revenim la votul uninominal. Alegerea indirectă a președinților de Consilii Județene, ca și cum ai lega niște pietre de picioare și îi spune cuiva să alerge, să facă performanță. Poate că se antrenează bine cu pietrele la picioare, dar în niciun caz nu poate să alerge foarte, foarte bine și să facă performanță. Un președinte de Consiliu Județean nu poate să fie captiv unui vot politic care să se poate schimba oricând. Nu poate să stea la degetul mic al unora sau altora, ci să dea socoteală doar și doar în fața cetățenilor care l-au ales. O astfel de autoritate poate fi însă conferită doar printr-un vot direct. Și trebuie să ne gândim serios. E doar o temă. Dacă nu cumva sistemul uninominal e mai benefic
atât pentru democrație, cât și pentru stabilitatea comunităților locale. De asemenea, știu și știm că zilnic vă confruntați cu multe probleme. În continuare faceți potecă la București, în continuare depuneți munți de documentație pentru fonduri europene pe care trebuie să le semnați filă cu filă. Cel puțin asta a fost experiența mea în decembrie, că a fost președinte de Consiliul Județean, când a fost termenul limită de depunere pe POR, pe măsura 6.1, cred, drumul județene. Și când am semnat vreo două zile, filă cu filă, fiecare pagină, ceea ce nu este un lucru normal. Am discutat împreună cu doamna vicepremier, cu doamna ministru Plumb împreună și cu doamna Corina Crețu, cu reprezentanța ai Comisiei Europene. Lucrurile sunt pe cale a fi rezolvate. Unele dintre ele au fost deja simplificate, pentru că toată această birocratizare duce la foarte mult timp pierdut. De asemenea, sunt probleme în continuare cu modul în care se fac achizițiile publice. Trebuie să ieșim din acest cerc vicios, pentru că nu se pot bloca în continuare proiectele strategice de care România are nevoie, județele pe care le reprezentați au nevoie, cetățenii în final au nevoie de aceste proiecte. Pentru că în toți acești ani, atunci când nu ne-am împiedicat de urși, de exemplu, pe tronsonul de autostradă dintre Lugoj și Deva, sau de castori, sau de broaște țestoase, de lilieci, avem contestatari de meserie, în ghilimele, pe de altă parte, care la rândul lor blochează proiecte importante, proiecte strategice, așa cum spuneam, pentru dezvoltarea comunităților. Trebuie să rezolvăm această problemă odată pentru totdeauna și să schimbăm legea dacă este nevoie, pentru că România nu mai pot înghiți la nesfârșit autostrăzi, ca să dau un exemplu, desenate cu carioca pe tablă. Trebuie să le vadă, trebuie ca aceste autostrăzi să existe. Investitorii vor să transporte ceea ce produc mai repede și mai sigur. Au nevoie de această infrastructură. Sunt angajamente ferme pe care noi le luăm și ați văzut că ne ținem de ceea ce ne-am angajat că vom face în fața românilor. Am onorat deja multe din lucrurile pe care am spus că le vom face din programul PSD și sunt încrezător că tot ceea ce ne-am propus și pe care lucrurile pe care dumneavoastră le cunoașteți, le vom face matematic, în ritmul pe care ni l-am asumat și ni l-am impus și pentru care am fost votați și pentru care programul a primit încredere. Totodată am încredere că vom reuși împreună să facem aceste lucruri, pentru că văd în această sală oameni care înțeleg România la fel cum o înțeleg și eu, și doamna Șaidec, și doamna Plumb, și Polguța, ca să dau doamna Vasilescu, cer scuze, ca să merg în aceeași linie, ca să dau exemplele din guvern, și anume că autoritățile locale trebuie să ia cele mai multe decizii în privința nevoilor pe care le au comunitățile pe care le conduc. Dar pentru asta trebuie și bani. Pentru asta trebuie descentralizate și acele pârghii care sunt generatoare de venituri pentru autoritățile locale. Au fost câteva lucruri pe care am ținut în mod special să vi le spun astăzi. Am luat toate observațiile și tot ceea ce ne-ați înaintat din partea dumneavoastră a
Uniunii Naționale a Consiliilor Județene din România și toate lucrurile vor fi analizate, așa cum am făcut și până acum, cu foarte mare seriozitate și vom încerca să le punem în practică. Vă mulțumesc! Mulțumim, domnule prim-ministru Sorin Grindeanu!